Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit să vedem ce secrete ți se ascund în acest moment, fie de către o persoană, fie în general în jurul tău, ce secrete ți se ascund. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, văd aici o persoană foarte posesivă în jurul tău. De asemenea, văd pe cineva care este foarte concentrat pe bani, pe partea materială a vieții. Este o persoană care are nevoie de foarte multă siguranță, dar mai simt aici și pe cineva căruia este oarecum teamă să nu îi fie luat locul. Văd o persoană foarte hotărâtă. Este cineva care se uită către tine, te admiră, dar în același timp își dă seama că trebuie să acționeze pentru a nu te pierde sau pentru a nu-și pierde poziția. Poate este cineva în jurul tău care se teme de tine. Împăratul, avem o conexiune cu zodia Berbec. Văd aici o energie masculină, foarte sigură pe ea. Poate să fie o persoană care are un program foarte bine pus la punct, dar ce mai văd aici este o hotărâre mare care se ia în jurul tău. Este o hotărâre care fie ține de bani, ține de o casă. Este o persoană aici care are parte de o victorie, da? Reușește să rezolve ceva. Sau cineva care lucrează foarte mult pentru a obține un anumit lucru. Să vedem în continuare. Avem cavalerul de bâte, deci cineva se simte foarte atras de tine. De asemenea, văd o persoană care acționează foarte rapid. Poate să fie și cineva care e foarte entuziasmat, e foarte hotărât și dorește foarte mult să facă ceva, să acționeze. Să știi aici că urmează să primești o veste de la această persoană. Este o veste care ține de o călătorie, este o veste care ține de un succes foarte mare. Să vedem. Dar aici e clar, un personaj foarte hotărât care e pus pe treabă, care vrea să acționeze. Ce nu mai știi tu aici are legătură cu o petrecere, o nuntă, o zi de naștere. Este o bucurie mare, da? Este o întâlnire mare în care, nu știu, niște persoane din jurul tău își dau cu părere, da? Poate discută. Pentru unii poate sunt niște prieteni, niște rude care tot își dau cu părerea în legătură cu ideea de căsătorie, în legătură cu relația ta, în legătură cu situația în care te afli. Sunt niște persoane aici care te sfătuiesc. Sau poate persoana aceasta se sfătuiește cu niște prieteni. Da? Sau s-a sfătuit. Și uite, văd aici o bucurie foarte mare. Deci, tu nu știi că persoana aceasta vrea să-ți vină în casă sau vrea să vină către tine. Vrea să-ți propună ceva serios, ceva stabil. Hai să vedem în continuare. Eremitul 6 de monede. O legătură aici cu zodia Fecioară. Văd o legătură cu o persoană foarte înțeleaptă, foarte sigură pe ea. Poate să fie o persoană mai singuratică din fire, secretoasă.
Omul ăsta e clar că face aici tot felul de demersuri despre care tu nu știi și care, repet, au în vizor ideea de a menține controlul, fie asupra ta, fie asupra unei situații. Apoi avem 6 de monede. Împăratul ăsta dă niște bani cuiva sau primește niște bani la rândul său. Încearcă să găsească aici un echilibru din punct de vedere material. Mai poate să însemne și că persoana aceasta vrea să-ți facă un cadou. Văd aici un rege de spade, o regină de bâte și un magician. Deci parcă sunt două persoane aici care se luptă, două instituții, doi colegi. Da? Niște negocieri pe care poate persoana asta le poartă cu cineva. Să vedem în continuare. O persoană foarte entuziasmată aici, foarte curajoasă, cineva care este foarte pozitiv atunci când se gândește la viitor. Văd pe cineva clar care vrea să facă o schimbare rapidă și care are legătură cu oficializarea unei relații, pentru unii are legătură cu un succes foarte mare, despre care tu nu știi. În alte cazuri, parcă se iau niște hotărâri aici, fie la muncă, fie sunt niște hotărâri legate și de un proiect. Dar ideea este că eu văd aici foarte mult succes. În continuare. Dar văd clar, așa cum ți-am zis, o persoană foarte încrezătoare în forțele proprii. Ce mai poate să fie aici? O întâlnire sau o petrecere în care cineva își simte inima frântă. Mai poate să însemne și că cineva din jurul tău știe despre anumite lucruri, are inima frântă, dar nu vrea să-ți spună momentan. Este, bineînțeles, o realizare aici, dar realizarea aceasta, să știi că vine și cu o supărare pentru cineva anume. Și avem 4 de cupe și spânzuratul. O legătură cu zodia Pești. Niște sfaturi, niște vorbe care sunt în jurul tău, deci sunt oameni care vorbesc în jurul tău despre tine și tu nu știi. Da? Și vorbele astea e ca și cum îți pun piedici sau vorbele astea e ca și cum pun un blocaj într-o anumită situație. Mai poate să fie și o persoană care se lasă foarte ușor influențată aici. Hai să vedem. Uite, o propunere pe care cineva o primește și stă, analizează foarte mult, jonglează între aceste lucruri. Poate este vorba despre două oferte pe care cineva le primește. Văd o persoană totuși destul de confuză. Dar poate să fie și faptul că cineva rezolvă un anumit lucru, dar apoi poate să fie oprit sau influențat de către niște prieteni sau de către o persoană. Mai văd totuși pe cineva care este mai retras și stă și analizează foarte mult această luptă sau stă și analizează foarte mult această neînțelegere. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. Deci este
clar aici o persoană înțeleaptă, cineva care luptă pentru liniștea sa, pentru sufletul său. Și ce mai văd aici este o reacție exagerată, fie a unui adolescent, a unei persoane mai tinere, sau poate avea legătură cu o persoană care face tot ceea ce îi trece prin minte fără să asculte de vorbele celorlalți. Pentru că în unele cazuri poate să fie vorba și despre o persoană care pur și simplu nici nu ascultă vorbele care îi se spun, nici măcar nu bagă în seamă, ci face doar ceea ce simte, face doar ceea ce crede. Pentru că acest om are un vis foarte mare și este pregătit aici să lupte. Mai poate să însemne și un adevăr pe care îl vei afla. Drăgostiții 6 de bâte. Deci tu nu știi aici despre o victorie foarte mare, despre o bucurie mare. Poate să însemne și că cineva din jurul tău poate vrea să oficializeze o relație, da? Sau are parte de un succes în relația sa. Și uite, este vorba despre acest împărat. Deci o persoană cu autoritate asupra ta. Uite, este o persoană care are mai multe opțiuni și care ia o hotărâre în acest sens. Hai să vedem despre ce este vorba, ce secrete ți se ascund. Avem o veste bună, musafir și bucurie mare. Cineva din jurul tău a avut niște musafiri sau s-a întâlnit cu o persoană dragă ție și a primit o veste extraordinar de bună și poate încă nu a apucat să-ți spună despre acea veste. Este o veste care, uite, aduce o schimbare mare și care duce la finalizarea unei situații complicate. Și ce secrete ți se ascund? Cineva aici vrea să te revadă, vrea să te invite undeva pentru a-ți spune despre aceste lucruri. Ce mai văd? Cineva care are niște probleme aici, fie de sănătate, fie o problemă de suflet. O surpriză cu dragoste sinceră, o tranziție, o schimbare și noutăți plăcute. Eu cred aici că este o persoană în jurul tău, așa cum am zis, care face ceva despre care încă nu-ți spune și este foarte încântat și vine către tine. Poate este o persoană care ar vrea să te cunoască mai bine, pândește din umbră, se interesează de tine. Dar până la urmă văd că vine persoana aceasta. E cineva care te dorește. Ce secrete ți se mai ascund? O veste onorabilă de la o persoană plăcută, cu pagubă și cu noroc. Da? Poate mai văd aici o persoană care are o ceartă sau care are o pierdere, dar pierderea asta este norocoasă. Poate să fie vorba și despre un blocaj financiar pe care cineva îl are, dar, repet, pe care reușește să-l depășească. Asta e clar. Uite, tu nu știi că este o persoană aici căreia îi este frică, este o persoană foarte sensibilă. Da? Uite, avem magie, blestem, este o persoană care
fie apelează la tot felul de tehnici, fie este o persoană care pur și simplu se simte vrăjită, da? Se simte atrasă foarte mult de o idee, de cineva anume. Și persoana aceasta, uite, face orice pentru a avea stabilitate, pentru a crește și pentru a avea parte de pace, de liniște în viața sa. Poate să fie și cineva căruia este teamă să nu fie descoperit sau descoperită. Din nou se accentuează această idee cum că cineva din jurul tău are de luat o hotărâre în legătură cu o sumă de bani și cu un drum sau cu o mutare, cu o mașină, cu ceva important. Este cineva care totuși vrea să-și protejeze banii, vrea să-și protejeze puterea, vrea să-și protejeze poziția în care se află. Să vedem și oracolul meu ce părere are. Multe mesaje. Avem aici o dragoste sinceră, ziua de duminică. Elementul pământ, deci siguranță, stabilitate, persoană plăcută. Zodia Gemeni, comunicare, dualitate. Deci o persoană care îți poartă dragoste sinceră și care vrea să aveți o discuție. Avem un noroc mare, ziua de luni. Este un noroc mare în legătură cu un nou început. O curiozitate plăcută, zodia Săgetător. Poate are legătură cu o călătorie sau cu ideea de a explora. Apoi avem foc, casă străină, anotimpul de vară, vacanță, relaxare, ce nu știi tu, vindecare, ceva care se vindecă, ceva care se rezolvă. Și avem magic, cifra 7. Poate este cineva care apelează la partea spirituală pentru a reuși să rezolve ceva, dar e clar aici că ai pe cineva în jurul tău care se străduiește să rezolve un anumit lucru și va reuși, ca prin magie, efectiv, ca prin magie. Avem Neptun, lacrimi, iubire, chakra 4, blândețe, femeie, anotimpul de iarnă, puritate. Are legătură și cu o femeie care fie este înlăcrimată, este sensibilă, poate chiar femeia aceasta a făcut ceva, a încercat să controleze lucrurile într-o anumită manieră. Avem numărul 11, un număr maestru cu mesajul dreptate, un prieten sincer, numărul 4 și o persoană vicleană, ziua de sâmbătă. Eu cred că se face dreptate aici. Ai și un prieten sincer și o persoană vicleană și în acest sens eu cred că se face dreptate. Și asta tu încă nu știi. Să vedem și ce ți-ar spune. Îmi amintesc toate detaliile, aș vrea să pot da timpul înapoi, fericirea mea a rămas la tine.
Se pare că este cineva care nu vrea să renunțe, așa cum am spus, și care este pregătit să lupte. Oricâte persoane aș întâlni, nu au cum să te înlocuiască. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.